Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Astăzi nu o să fie doar un episod de Brawl Stars, vreau să fac un mic tutorial cum să vă jucați cu un nou Brawl care încă nu s-a băgat. Va fi băgat pe aprilie, în aprilie, da, va fi băgat în aprilie și acum o să vedeți cum să faceți să vă jucați cu el. Uitați-vă aici. Poate unii dintre voi știți, dar nu știu dacă și alții știți. Și de asta vreau să vă fac un tutorial. Dar înainte să ne uităm să dăm un like, un share și un subscribe la acest episod. Vedeți? Sus 4, 19. Deci în 19-a 4-a, adică luna viitoare, 19, va fi un nou update. Adică cel care îl bagă pe Sprout, așa îl cheamă, și o să bage un skin pe Bo, Horus Bo, și mai bagă doar iară pe, nu mai știu ce brawler, știu cum mai bagă. Merge cam greu, că na. Haide. Mă rog, o să fac. Opa. Gata. Oh, uitați-vă aici, 30 și ce este Sprout. Va fi o mitică foarte tare. Și să vedeți aici skin-ul pe Shelly, fie și Shelly, skin-ul pe Dynamite și foarte maker. Uitați-vă aici, jonglează gen cu mingile și dă cu piciorul iar. Cel mai tare, Horus Bo. Uitați-vă aici ce șmecheră. Și așa va fi. Jackie, noul skin pe Daryl și remodelul. Și cam atât. Deci, dacă vreți să faceți acest lucru, descărcați-vă de pe Google, intrați pe Google. Ce scrieți? Înțelege. H-A-P-H happy M-O-T-A-P-C APC. După ce așteptați să încarce și va fi primul acest mod APC mod 100%. Dați pe el și dați aici Download App. Uitați pe aici tot. Sau puteți să descărcați direct din aici, dar e mai sigur să descărcați asta. Puteți face orice joc cu bani infiniți. Descărcați, eu l-am deja instalat. Nu, că stai, nu știu cum l-am instalat. Dați pe el. Dați OK. Și aici se apare că se încarcă. Nu vreau să fac prea lung acest video, dar poate mai durează. Filmul deja de aproape 4 minute. Install. Se instalează. Și este foarte șmecher, poți descărca orice joc cu bani infiniți. Oricare. Dați Open. Trebuie doar la unii, nu la toți. Trebuie să dați să setări. Și trebuie să dați aici la uite la a, da, trebuie să faci la orice aplicație care merge. Dați aici să cauți, scrie de exemplu
Uitați-vă aici, Brawl Stars, Mauch Money și private server. Dați download, dar eu l-am deja. Nu o să vă apare dacă îl aveți. O să apare că puteți să le scați de fiecare dată. Și o să apare și dați pe el și descărcat. Și cam atât cu acest episod. Ne vedem data viitoare.